spuneți-vă, estetica neclarului de lună. Noapte de ceață, văd doar farurile unei mașini și luna ca o felie de lămâie înnecată în zahăr. Fragilitate. Inima ei albastră e fragilă ca un balon. Dacă o înțep chiar și cu o privire, toată tristețea îți explodează în față. E o tristețe cu tâmple vinete care se împletește prin aerul înghețat și naufragiază printre nori. Inima ei. Norii se zbârlesc atom cu atom ca o pisică speriată. Fluir albastru și rece prin toți porii. Șuvițele Gerondei sunt îmbibate de albastru din tabloul de lui Van Gogh. La piept ține un pui de vrabie cu aripă frântă. Căutare. Tu ești departe, străbat distanțe, înghițind străzi, așa cum un ipohondru înghite un flacon de medicamente. Mi-e teamă. Un bol de gheață îmi străpunge inima. Primăvara e atât de sonoră încât nu-ți pot percepe respirația. Tufe de liliac își prelungesc umbrele printre arabescurile pașilor tăi nevăzuți. Ești din ce în ce mai departe. Printre castane. La poalele castanului se clădește un Stonehenge ciudat, doar pietre sferice și roșcate. Razele de soare zdrelesc buricele degetelor de duritatea lor mută. Se luptă îndărătnic, străpung învelișul și se instalează în inimile lor împietrite. Chiria și solar sunt de nestăvilit. Toate inimile devin aurii. Geronda râde. Fură o piatră din Stonehenge-ul autunal și o ascunde în buzunarul de la piept. Tot soarele în dreptul inimii, inima în dreptul soarelui. Fantezie de primăvară. Cum ar fi dacă în loc de piersici, primăvara ar înflori îngeri miniaturali și când arborele s-ar scutura să fie plin de îngeri în pletele trecătorilor? Acolo îngerii ar putea să planteze arbori cu o unghie și rodul lor să fie un gând bun. Când arborii sădiți în firele de păr s-ar scutura, pacea ar avea cu adevărat o șansă, așa cum spera John Lennon. Era tot ce desena Geronda în fiecare an când o cuprindea astenia. Fragment autunal. Când fug de toamnă, greierii își prind antenele în tăcerea plină de arabescuri. Tăcere peste tăcere și totul se sparge când cade o castană. Așteptare. Dimineața Arlechin jonglează cu lumini și umbre pe șevaletul Gerondei. Culorile devin fluid. Trandafirii din glastră s-au scuturat ca după un vis urât. Fereastra deschisă, coatele înfipte dureros, încarnația palidă a pervazului. Umbra arborilor pe asfalt e dantelărie Art Nouveau. Ochii se dilată și în ei se întâmplă mișcarea de flux și reflux a mării. Poarta scâție. Geronda suspină și apoi e hoho de râs. O pată prinde contur. Îngeri cu tenici profuiți și cămașă violet în vizită. Despre dragoste. Flutul cu aripi de vitraliu albastru reflectă dimineața. Dragostea e un câmp de lavandă atât de frumos încât nimeni nu-i percepe parfumul. De pe acoperiș. Ochii pisicii mele sunt ca hoțoaicele aurii după care zbura Harry Potter la Hogwarts. Privirea iese din sferele aurii și fuge departe peste capetele oamenilor prin inimile lor însingurate. De pe acoperișul înghețat de la depresiile soarelui de decembrie, pisica mea numără, folosindu-se de cele 18 gheruțe, fiecare om care trece pe stradă. Oamenii sunt singurătăți paralele, spunea o fată greu de mulțumit din secolul trecut. Pisica mea abia acum a aflat asta. Ochii ei aurii se strâng în lumina albastră a figului și prin capul ei gri și rotund se învârte ca într-un carusel ideea că dacă toți oamenii sunt singuri, pisicile sunt și mai singure. Mulțumesc!